Așa este, în primul rând, o mare responsabilitate. Indiferent ce fac, eu mă uit ce înseamnă acea poziție și ce înseamnă responsabilitatea. Sunt în stare sau nu sunt în stare? Am născut acum 35 de ani în satul Măneuț, în județul Suceava. Când eram copil îmi doream foarte mult să devin ofițer de armată. Iubeam foarte mult uniforma, disciplina, corectitudinea. Însă, după liceul Lațcu Vodă, după ce am absolvit liceul Lațcu Vodă din Siret, am luat calea Germaniei. Era o perioadă când ori aveai studii superioare, ori nu, erai același om, pentru că nu exista o piață a forțelor de muncă calificate în România. Când am ajuns prima dată în Germania, am luat-o de jos, de foarte jos. Și anume, am făcut mortar și am dat cărămidă la mână la zidar vreo 2 ani și ceva. Timpul ăsta am și învățat limba, după care am început facultatea și greu abia începea în momentul respectiv, adică după 2 ani și ceva. Pentru că aveam mult mai puțin timp pentru a câștiga bani, trebuia să merg la facultate și am găsit un alt job la o expediție, la un curier rapid de pachete, unde încărcam camioane de pachete și descărcam camioane de la ora 3 dimineața până la ora 10 dimineața, adică 7 ore de muncă, după care mă schimbam în alte haine și plecam direct la facultate. Acolo mergeam la cursurile din programul de ziua respectivă, după care fugeam la cursuri de limbă. De ce cursuri de limbă după 2 ani și ceva? Pentru că eu stăpâneam după 2 ani și ceva limba uzuală, limba de stradă. Să mi-am dat seama că limba academică de germană este o total altă limbă. Și atunci, bineînțeles că trebuia să-mi îmbunătățesc cunoștințele de limbă germană. M-am înscris la un curs de rang foarte înalt, foarte dificil, foarte greu, pe care îl plăteam din bani proprii. Și de acolo mă întorceam acasă, eram foarte ambițios, îmi făceam temele până la 10-11 seara, dormeam în 3-4 ore și la ora 3 eram iarăși la muncă. Tot cu banii de acolo mi-am permis să fac și acel exchange în America, respectiv Australia un an mai târziu. Apoi m-am întors din nou în Germania, unde am început activitatea profesională la o companie mare listată la DAX-ul german, adică la bursa lor, care m-au trimis după 2 ani în România, unde am preluat prima mea responsabilitate de conducere în cadrul aceleiași firme, unde am avut privilegiul să lucrez ca manager financiar în cadrul celei mai mari companii din România. După care a venit o propunere foarte dificilă pentru mine, și anume să preiau funcția de manager public al județului Suceava, care a reprezentat de altfel și cea mai dificilă și mai grea decizie a vieții mele, să mă mut de la București ca băiat tânăr cu un salariu destul de semnificativ și într-un oraș mare, la Suceava, într-un oraș mult mai mic, la mult mai puțin bani. A fost o decizie destul de grea. Totuși, am acționat după principiul: în viață nu trebuie să decizi întotdeauna după criteriul bani, și am acceptat acea provocare de a prelua responsabilitatea pentru Consiliul Județean Suceava la nivel operativ. Și apoi, după aproximativ 1 an de zile, a apărut această oportunitate de a candida pentru Parlamentul European. Organizația din Suceava, a partidului din care fac parte, a considerat că am cel mai european profil, m-au propus pe mine și apoi am intrat în campanie, într-o luptă grea de campanie electorală. Din fericire am reușit și iată că de 3 ani și jumătate reprezint cu mândrie interesele românilor în cel mai înalt for legislativ european, Parlamentul European. Unul dintre sediile Parlamentului European se află în capitala Belgiei, la Bruxelles, o adevărată casă a Europei, unde, din 2009, Petru Luhan reprezintă România și îi apără interesele la unison cu cele comune ale celorlalte 27 de state membre de pe bătrânul continent. Petru is one of the most active members in Parliament, both in terms of speaking in Parliament itself, tabling amendments, hosting events, particularly for Romanian business community, etc., and also, of course, doing reports for Parliament. So he contributes in every sphere. Also, he is very strong-willed. If he feels strongly about something, he's not afraid to stand up and say it. Even if many people disagree with him, it doesn't matter. And that's a very important trait in politics.
especially when you consider there are 754 MEPs in the European Parliament, only those who are strong enough and knowledgeable enough to stand up and have their say will be heard. Petro is one of those. So he's a fit man, he's a young man, and I think he has a great future ahead of him, whether he stays in Europe or goes back to Romania, and I'm very proud to say he's a good friend of mine. Din Suceava, București, Timișoara sau Constanța, munca unui europarlamentar este văzută de mulți drept un voiaj comod, în care se îmbină utilul cu plăcutul. Realitatea este însă cu totul alta, iar cel mai bine știe asta un membru extrem de activ al Parlamentului European. Știu că foarte mulți români cred că noi nu facem nimic altceva decât ne plimbăm de la București la Bruxelles, Strasbourg și înapoi. Din păcate, o să-i dezamăgesc pe toți cei care gândesc în felul ăsta, mai ales spunându-le că în Parlamentul European se muncește extrem de mult. Deși suntem aproape 6.000 de oameni care lucrăm în această instituție, lucrurile funcționează extraordinar de bine și mai mult decât atât, este nevoie mai mult decât oricând ca reprezentanții României să-și apere drepturile și să se impună, mai ales în ceea ce privește direcționarea cât mai multor fonduri europene către România, singura sau una dintre foarte puținele resurse de dezvoltare a României în momente în care România se împrumută pentru a plăti pensii și salarii în sectorul public. My name is Hermann Winkler from Germany. I know Petru Luhan from the Committee for Regional Development. We work very good together. He told me his problems in the region in Romania, and I think there are the same problems between the eastern part of Germany, my home region, and some regions in Romania. And he speaks very good German. That's good for our communication, and he's a good friend of mine. În 2011 am derulat o campanie de informare a autorităților publice locale, regionale și naționale, dar și a sectorului privat în ceea ce privește toate programele care alocă bani pentru România. Pot spune că în urma acelei campanii foarte mulți s-au sesizat și au elaborat proiecte pe finanțări pe fonduri europene. Aceasta, clar, contribuie la mărirea și sporirea gradului de absorbție a României, a banilor europeni, bani care reprezintă, practic, o șansă de dezvoltare, o șansă pentru a crea locuri de muncă, o șansă pentru a dezvolta infrastructura de transport, infrastructura IT, infrastructura de sănătate și infrastructura educațională. One very important topic where Petru Luhan is also very active is as a young person, naturally, as the young unemployment. So this is a situation in many countries in Europe where we have a lot of young people going from the university or from the school in the real life and having no job. This is something what we here in the European Parliament need to work very close with the member states and with the Commission and with the Council to find appropriate solution for these young people to find their job here in Europe, not to lose competitiveness for our continent. And I think in this field, Petru Luhan is doing a great job. Consider în primul rând că tineretul este viitorul politicii, viitorul economiei, viitorul sectorului social și privat oriunde, nu numai în România. Și cred că trebuie să beneficieze de educație conformă cu necesitățile, una solidă, consistentă și apoi cred eu că problema tinerilor din momentul de față, respectiv șomajul ridicat, trebuie să-și găsească o rezolvare cât se poate de curând. Dacă noi cei tineri nu ne implicăm proactiv, nu avem cum să avem așteptări de la cei mai în vârstă. Mai mult decât atât, mă consider încă un reprezentant al tineretului. Am câteva responsabilități extrem de interesante, nu ușoare, dar interesante, respectiv relația tinerilor din Parlamentul European de centru-dreapta cu tinerii din parlamentele naționale de centru-dreapta, din aceleași familii politice, și elaborarea unor politici pentru tineret. Și aici aș vrea să amintesc și elaborarea câtorva programe pentru tineret, cum ar fi Erasmus pentru absolvenți, Leonardo da Vinci, pentru care am cerut și deja s-au alocat mai mulți bani. Cu alte cuvinte, am creat șansa mai multor tineri
de a face schimb de experiență în străinătate, de a acumula cunoștințe și de a transfera atât cunoștințe cât și tehnologie dintr-o țară în alta. Proiectele de educație au fost completate fericit de Petru Luhan cu o inițiativă dedicată inventicii. La inițiativa sa și cu sprijinul Autorității Naționale de Cercetare Științifică, 20 de invenții românești premiate internațional au fost prezentate la Bruxelles, demonstrând că și Occidentul are ce învăța de la noi. Dear colleagues and friends, but I would like to take this opportunity to welcome you to the European Parliament. I would also like to thank Petru Luhan for organizing this exhibition. As a scientist, I am particularly pleased that we can showcase these inventions here in the European Parliament, Romanian inventions. Printre invențiile astfel promovate s-au numărat microsenzorul ce poate depista cancerul analizând o picătură de sânge în doar 6 minute și CD-ROM-ul cu capacitatea de 10 terabytes, adevărate revoluții în știință și tehnologie. I met Petru Luhan in 2009 when we both were elected for the European Parliament. And he was a member in the LIBE committee, that's the committee for internal security and internal affairs. So he's very engaged in this field, and especially in the field of internal security. We had a lot of discussions about asylum packages and about the Schengen system and the Schengen border integration of Romania. Petru Luhan a valorificat din plin un alt avantaj al intrării țării noastre în familia europeană, acela de a promova România. În 2010, timp de 3 zile, europarlamentarul a făcut cunoscută Bucovina în rândul colegilor săi de la Bruxelles, printr-un eveniment cu obiceiuri populare, dar și cu mii de sarmale. 2 ani mai târziu, la ziua de naștere a unui alt brand național, Mihai Eminescu, poetul a fost omagiat la Parlamentul European printr-un concert liric foarte apreciat. Say something about one of my favorite colleagues, Petru Luhan. I have known him for 5 years now. I work together with him in the regional committee, and he is one of the most active colleagues there, with a lot of amendments, with a lot of reports. And he is able to fight for European interest, and at the same time he doesn't forget Romanian interest. And this is not so easy in the European Parliament to bring both ends together. And for that reason I work very close with him, and I know he's very well connected with colleagues in the European Parliament. So he's a brilliant colleague. Petru Luhan nu a uitat niciodată de unde a plecat și cu orice prilej se implică în acțiuni care pot să le facă viața mai bună oamenilor care au avut încredere în el și l-au trimis să-i reprezinte în sfatul Uniunii Europene. Sunt foarte multe de făcut, dar Petru Luhan are aceeași energie, ambiție și entuziasm ca la început și se va bate în continuare pentru românii lui. În ceea ce privește proiectele în care doresc să mă implic până la sfârșitul mandatului, aș vrea să amintesc, în primul rând, implicarea mea în ceea ce privește elaborarea regulamentelor pentru absorbție de bani europeni în favoarea României. Aici România poate genera câteva avantaje semnificative pentru dezvoltarea infrastructurii, pentru susținerea mediului economic și mai ales pentru ca România să devină o destinație favorabilă investitorilor străini pentru investiții directe și indirecte. Apoi voi continua proiectele pe sănătate, respectiv combaterea cancerului, combaterea sclerozei multiple și a autismului. Amintesc în acest context faptul că noi am elaborat deja o declarație scrisă prin care cerem acces în mod egal tuturor cetățenilor care suferă de scleroză multiplă în Uniunea Europeană, printre care și cei din România, și transfer de cunoștințe de la cele 5 țări care au această știință dezvoltată către toate celelalte state membre ale Uniunii Europene, inclusiv România. Și nu în ultimul rând, mă voi implica în proiecte semnificative pentru tineret. Doresc în acest sens mai mulți bani europeni pentru ca tinerii să aibă posibilitatea să studieze în străinătate, să aibă posibilitatea să facă experiențe practice în formă de stagii în străinătate pentru a transfera nu numai capital, ci mai ales tehnologie și cunoștințe în țara noastră. Până acum, Petru Luhan a demonstrat că se poate.
Mărturie stau rezultatele muncii sale de europarlamentar, responsabilitatea demonstrată în mandatul de la Bruxelles cu care a fost investit de români și, nu în ultimul rând, recunoașterea activității sale. Prima apreciere a venit în octombrie 2010, când Fundația Eurolink, Casa Europei, l-a declarat personalitatea anului pentru o Românie europeană, datorită pozițiilor sale publice și sprijinului acordat pentru combaterea cancerului pe continent. În 2012, inițiativa de promovare a invențiilor românești i-a adus distincția de excelență la Gala Proprietății Intelectuale și felicitările președintelui Parlamentului European, Jerzy Buzek. Unul dintre cele mai fericite și plăcute momente din viața mea a fost atunci când am fost admis la Universitatea din Osnabrück, Germania. Iarăși, un moment deosebit a fost atunci când am obținut un număr semnificativ de voturi pentru a intra în Parlamentul European. Este un sentiment măreț și, bineînțeles că acest sentiment aș vrea să-l retrăiesc. Sper să am această ocazie, cel târziu în 2014, când vom avea alegeri din nou. Iar în ceea ce privește viața privată, e clar că există momente la care îți amintești cu multă plăcere. Există însă și momente triste care oarecum te distanțează sau îți dorești să nu mai treci prin acele locuri sau prin acele ipostaze. Și eu mi-aduc aminte foarte clar când m-am pornit spre Germania, a doua zi după ce am aflat rezultatul de la bacalaureat de la liceul Lascov de Siret. Mama mea, bunica mea și două mătuși stăteau în colțul casei, se uitau la un copil de 18 ani că își ia lumea în cap și pleacă o destinație necunoscută. Germania este mare, unde ajunge copilul ăsta că nu are nici o destinație clar definită, și stăteau toate patru în colțul casei și plângeau. Deci era un moment destul de greu pentru mine și am stat cu plânsul în gât până la ieșirea din țară, undeva la granița cu Ungaria. Sunt niște momente care nu le poți uita cu ușurință. Această poveste are un final fericit și tânărul plecat din Suceava a reușit să se descurce într-o țară mare ca Germania și apoi, vrând mai mult, s-a afirmat pe un întreg continent. Petru Luhan, tânărul plecat să cucerească lumea, se poate întoarce fericit acasă, la cei dragi. Este personajul principal al unei povești de succes și îi reprezintă cu cinste pe români în Parlamentul European.